Întotdeauna ceva nou. Gândiți-vă, de când suferiți de sindromul picioarelor neliniștite? De cât timp vă dor varicele ca niște arsuri, iar circulația sanguină e deficitară și musculatura slăbită? Cum faceți față lipsei de mișcare dăunătoare sănătății și durerilor? De acum puteți spune adio tuturor problemelor neplăcute și dureroase de acest fel. Dezvoltatorii tehnologiei patentate cu oscilații, cei care au răspândit VibroShaper în întreaga lume, au găsit soluția pentru dumneavoastră. VibroLegs, revoluționarul sistem de masaj al picioarelor care poate regenera, relaxa și întări picioarele obosite. Combinația de vibrații și acupresură poate îmbunătăți circulația sanguină, poate crește fermitatea mușchilor, înfrumuseța pielea, calma durerile, reduce stresul și vă poate încărca cu energie. Și mulțumită telecomenzii, VibroLegs poate fi reglat comod, fără să vă mai aplecați. Secretul VibroLegs constă în capul special rotativ de acupresură, care se adaptează perfect la talpa dumneavoastră și la terminațiile nervoase ale acesteia. Mulțumită sistemului patentat cu oscilații, pentru VibroLegs e suficientă o singură apăsare de buton și acesta are imediat grijă de relaxarea dumneavoastră deplină. Puteți să vă bucurați de avantajele sănătoase ale VibroLegs oricând în căminul dumneavoastră. Multă vreme m-am chinuit cu varice urâte și vene care arătau pe picior ca pânza de păianjen, dar de când folosesc VibroLegs au dispărut. Aproape că nu-mi vine să cred, dar mi-a rezolvat problemele. În anii trecuți, tatăl meu se mișca tot mai greu și din această cauză a intrat în depresie. Nu se simțea bine și se plângea de dureri. M-a supărat să-l văd așa. Nu era dispus nici să mai petrecem timp împreună sau să iasă din casă. Mi-am făcut griji. Deja se punea problema că ar putea fi îngrijit doar într-un centru pentru persoane vârstnice, pentru că singură nu mai făceam față. VibroLegs ne-a schimbat viața cu adevărat. Era o fericire să văd cât de mult îl ajută. Pas cu pas, pe zi ce trece se simte mai bine. Și-a recăpătat buna dispoziție și nu de mult m-a întrebat dacă am chef să ieșim la o plimbare. Sunt foarte fericită că mi-am recăpătat tatăl. Cunoașteți senzația? Ați dori să vă odihniți, dar simțiți furnicături sau ceva ca niște arsuri în picioare și nu trec decât dacă vă mișcați? Dacă da, probabil că și dumneavoastră suferiți de sindromul picioarelor neliniștite. Încărcați-vă de energie cu ajutorul VibroShaper VibroLegs, acest sistem de masaj al picioarelor de o noutate revoluționară care poate regenera, relaxa și înviora picioarele obosite. VibroLegs poate îmbunătăți circulația sanguină, poate întări și tonifia mușchii, ușura durerile și vă poate ajuta să învingeți stresul, să vă încărcați cu energie și să vă îmbunătățiți starea generală de sănătate. Secretul VibroLegs constă în capul special rotativ de acupresură, care se adaptează perfect la talpa dumneavoastră și la terminațiile nervoase ale acesteia. Mulțumită sistemului patentat cu oscilații, pentru VibroLegs e suficientă o singură apăsare de buton și acesta are imediat grijă de relaxarea dumneavoastră deplină. Relaxați-vă picioarele epuizate și încărcați-vă cu energie cu ajutorul VibroLegs. Atenție, alegeți numai originalul! VibroLegs e primul și unicul aparat pentru acasă care unește puterea stimulatoare a vibrațiilor cu cea a acupresurii. Masează minunat! Simt cum îmi activează circulația. VibroLegs mă poate ajuta să-mi țin mușchii picioarelor și articulațiile în formă. E o senzație minunată. Cu telecomanda practică, VibroLegs poate fi mânuit oricând, comod, fără să vă aplecați și puteți alege simplu dintre cele 4 programe și 10 trepte de viteză. E perfect pentru toate categoriile de vârstă. Puteți să vă uitați la televizor sau puteți lucra în timp ce îl folosiți în orice parte a zilei. Așezați-vă picioarele, porniți-l și relaxați-vă. E o joacă de copii mânuirea lor și e ușor de depozitat. Pentru femeile gravide cred că poate fi perfect. Mă menține în formă în timp ce stau comod acasă și mă relaxez. VibroLegs are grijă de relaxarea deplină, buna circulație a sângelui și de sănătatea picioarelor. Într-un megamall am întrebat câteva persoane ce părere au despre efectul de stimulare VibroLegs. Să urmărim răspunsurile împreună. Telecomanda e aici. Asta e aproape perfect. Bine. Am de un an proteză de șold și câteodată am probleme cu circulația. Dar acum simt că tot corpul mi se relaxează și mi s-a îmbunătățit circulația. Wow, mi se taie respirația. E ca și cum aș primi un masaj pentru picioare în timp ce mă uit la meci.
scumpo, văd că porți iarăși tocuri, așa că neapărat trebuie să-l încerci. Da, așa cred și eu. O să-l încerc. Bună ziua, se poate? Ah, sunt atât de curioasă. Oh, e ca un mic masaj minunat. Toată ziua sunt în picioare, e destul de obositor. Dar iată, a venit ajutorul instantaneu. E o senzație foarte plăcută. Înțeleg de ce ți-a plăcut atât de mult. Să cumpărăm două. Unul pentru mine. Simt cum mi se relaxează mușchii. După o zi obositoare de 8 ore de muncă, aceasta e soluția perfectă. E ca și cum m-aș plimba. Sunt plină de energie. Simt cum sângele circulă prin tot corpul și mă umplu de energie. Ce nebunie! L-aș folosi în fiecare seară. Am nevoie de el. Îmi cumpăr unul oricum. Îl voi folosi zilnic. E fantastic. Nici nu mă mai întorc la muncă, mai bine rămân aici. Milioane de oameni din întreaga lume sunt entuziasmați de tehnologia patentată cu oscilații VibroShaper și VibroLegs. Recenziile de 5 stele ale clienților mulțumiți vorbesc de la sine. Atenție, alegeți doar originalul. VibroLegs e primul și unicul aparat pentru acasă care unește puterea stimulatoare a vibrației cu cea a acupresurii. Sunați acum și comandați originalul VibroLegs de la VibroShaper, deoarece doar acesta dispune de automatizare cu 4 programe pentru setări particulare, sistem patentat de oscilații cu cap de acupresură care optimizează circulația sanguină și 2 suprafețe din silicon detașabile, ușor de curățat pentru picioare. Dar atenție! Asta încă nu e totul! În plus, va fi al dumneavoastră și indispensabilul plan de antrenament cu idei utile de wellness, gratis! Și doar azi vă oferim gratis și telecomanda care poate fi mânuită simplu și cu care puteți controla dispozitivul fără să fiți nevoiți să vă aplicați. Gândiți-vă câți bani ați cheltuit deja pe aparate de masaj inutile și alte tratamente. 1000 de lei, poate 1200 sau chiar și 1500 de lei. Uitați-le! Doar azi puteți comanda originalul VibroLegs de la MediaShop la numai 899 de lei. Dar stop! Avem o promoție uriașă de lansare de produs. Toți cei care comandă acum vor primi o reducere pe loc de 200 de lei. Așadar, toți cei care sună acum, în loc de 899 de lei, vor plăti 699 de lei. Deci vor rămâne în buzunar 200 de lei pe loc. În plus, atenție! Cu cardul de fidelitate e și mai ieftin, numai 679 de lei. Și transportul va fi plătit de noi, adică este gratis. Nemai vorbind de faptul că pe lângă originalul VibroLegs veți primi și garanția de satisfacție MediaShop și returnarea banilor plătiți în 30 de zile. Dar atenție! Această ofertă este valabilă doar pentru o perioadă scurtă de timp și în număr limitat. Nu mai așteptați! Sunați acum sau comandați prin internet la pagina www.mediashoptv.ro. Dacă și pe dumneavoastră vă dor picioarele din cauza varicelor sau pentru că sunt lipsite de forță și obosite, atunci știți cât de greu vă va fi în următoarele zile. Orice ați face sau orice pantofi ați purta, durerea picioarelor va deveni o grea povară. Dar de azi, gata cu acestea, deoarece a sosit VibroLegs, primul aparat proiectat pentru utilizare acasă care poate regenera și întări picioarele obosite cu puterea combinată a vibrației și a acupresiunii. Tratamentul poate îmbunătăți calitatea vieții, poate întări partea inferioară a corpului, poate tonifia mușchii și astfel picioarele dumneavoastră pot recăpăta frumusețea și sănătatea pierdute. VibroLegs vă antrenează tot corpul fără niciun efort. În ultima vreme mă deplasez cu mai multă dificultate. Și acasă umblam ținându-mă de pereți. Nici nu mai aveam curajul să ies din casă. Apoi, fiica mea mi-a cumpărat un VibroLegs și în scurt timp picioarele mele au devenit din nou mai puternice. Mă pot juca din nou cu nepotul meu. De parcă m-ar fi schimbat total. Am încredere în VibroLegs și voi continua antrenamentele.
Ca specialist al zonelor reflexe ale piciorului, știu cât de importantă este relația mâinilor și picioarelor cu restul corpului. De multe ori, pacienții mi se adresează din cauza durerilor, a stresului sau altor probleme. Cauzele principale le constat analizând zonele reflexe. VibroLegs poate fi de mare ajutor în relaxare. Dacă omul se mișcă mai greu, este posibil să își piardă și încrederea în sine. Dar cu VibroLegs sunt din nou cel care am fost mai de mult. Mă pot relaxa total. E ca și cum aș primi un masaj profesional în propria casă. Corpul nostru are nevoie de exerciții fizice pentru a rămâne sănătos. Dacă nu ne mișcăm suficient, organismul poate slăbi, ceea ce poate avea consecințe grave asupra sănătății. VibroLegs vă menține corpul în mișcare fără niciun efort. Trebuie doar ca odată așezați să puneți tălpile pe VibroLegs și veți simți că circulația se activează și picioarele simt un efect regenerator. Astfel, puteți să vă întrețineți partea inferioară a corpului foarte ușor și, datorită diverselor programe de antrenament, puteți adapta tratamentul VibroLegs nevoilor dumneavoastră. Răspățați-vă picioarele cu un masaj ușor, relaxant sau prin simpla apăsare a unui buton, treceți la un masaj revitalizant și vibrant de acupresură. Cu VibroLegs, tatăl meu și-a recăpătat cheful de viață. Pe zi ce trece se simte din ce în ce mai bine și chiar m-a întrebat dacă vreau să ieșim la o plimbare. Este uimitor că mi-am recăpătat tatăl. Până acum eram nevoit să facem programări la un salon pentru tratamente cosmetice și revigorante pentru picioare și uneori trebuia să folosim niște aparate înfricoșătoare. Dar VibroLegs vă oferă posibilitatea de relaxare deplină acasă la dumneavoastră în mediul familial și se adaptează mereu programului dumneavoastră. Astfel, nu aveți altceva de făcut, doar să-l porniți și să vă relaxați. VibroLegs vă poate însenina zilele, puteți avea mai multă mobilitate și energie, vă poate îmbunătăți circulația sanguină și tonifia mușchii. Puteți activa și stimula tot corpul dumneavoastră cu combinația unică dintre vibrații și acupresură. Este ca o plimbare intens regeneratoare, fără stres. Mai de mult mi era greu să mă mișc fără ajutor, dar VibroLegs a schimbat totul. Mă pot mișca independent din nou, mă simt minunat. E perfect în timpul sarcinii. Fiind gravidă, îmi vine greu să mă aplec. Dar cu telecomanda practică îl pornesc doar cu o apăsare de buton. E fantastic! Erau vremuri când am crezut că mai am puțin și ajung în scaun cu rotile, dar cu ajutorul VibroLegs acum mă mișc mai ușor ca oricând. Milioane de oameni din întreaga lume sunt entuziasmați de tehnologia patentată cu oscilații VibroShaper și VibroLegs. Recenziile de 5 stele ale clienților mulțumiți vorbesc de la sine. Atenție, alegeți doar originalul. VibroLegs e primul și unicul aparat pentru acasă care unește puterea stimulatoare a vibrației cu cea a acupresurii. Sunați acum și comandați originalul VibroLegs de la VibroShaper, deoarece doar acesta dispune de automatizare cu 4 programe pentru setări particulare, sistem patentat de oscilații cu cap de acupresură care optimizează circulația sanguină și 2 suprafețe din silicon detașabile, ușor de curățat pentru picioare. Dar atenție! Asta încă nu e totul! În plus, va fi al dumneavoastră și indispensabilul plan de antrenament cu idei utile de wellness, gratis! Și doar azi vă oferim gratis și telecomanda care poate fi mânuită simplu și cu care puteți controla dispozitivul fără să fiți nevoiți să vă aplicați. Gândiți-vă câți bani ați cheltuit deja pe aparate de masaj inutile și alte tratamente. 1000 de lei, poate 1200 sau chiar și 1500 de lei. Uitați-le! Doar azi puteți comanda originalul VibroLegs de la MediaShop la numai 899 de lei. Dar stop! Avem o promoție uriașă de lansare de produs. Toți cei care comandă acum vor primi o reducere pe loc de 200 de lei. Așadar, toți cei care sună acum, în loc de 899 de lei, vor plăti 699 de lei. Deci vor rămâne în buzunar 200 de lei pe loc. În plus, atenție! Cu cardul de fidelitate e și mai ieftin, numai 679 de lei. Și transportul va fi plătit de noi, adică este gratis. Nemai vorbind de faptul că pe lângă originalul VibroLegs veți primi și garanția de satisfacție MediaShop și returnarea banilor plătiți în 30 de zile. Dar atenție! Această ofertă este valabilă doar pentru o perioadă scurtă de timp și în număr limitat. Nu mai așteptați! Sunați acum sau comandați prin internet la pagina www.mediashoptv.ro.